Bun găsit tuturor! Sunt Edi Moldovan și e musai să vorbim din nou de această dată despre elevii din România, sau mai bine spus despre modul în care sunt percepuți elevii din România. Nu de alta, dar am văzut în ultima vreme foarte multe persoane aparținând unor generații cu experiență, ca să spunem așa, criticând la modul cel mai vehement elevii din România. Elevii din România nu merită să fie criticați atât de dur. Sigur, excepții există peste tot. Veți găsi în fiecare clasă, în fiecare școală, profesori nemulțumiți de atitudinea unor elevi. Vorbim aici de majoritatea. Am văzut că toate aceste critici ale persoanelor mai în vârstă se orientează atunci când vine vorba despre elevii de astăzi la faptul că aceștia folosesc telefonul în mod excesiv atunci când sunt în mijloacele de transport în comun, că fac glume atunci când merg pe stradă, că nu mai sunt preocupați să învețe, că îi chiulesc și că mai chiulesc, că nu o să chiulească tot timpul, și că se duc să bea sau cine știe ce să facă. Hai să nu fim atât de critici cu elevii din ziua de astăzi, că dacă e să ne uităm fiecare în dreptul nostru cam ce făceam în perioada când eram elev, vedeam că nu eram chiar niște sfinți. Elevii din ziua de astăzi trebuie priviți și din perspectiva sistemului. Sistemul ce le oferă elevilor din ziua de astăzi? Le oferă foarte multe norme imperative, dar cu nu. Da? Să nu facă aia, să nu vorbească urât, să nu înjure, să nu lipsească, să nu... Totul e cu nu. Da? Să nu cumpere altfel de manuale decât alea pe care le spunem noi că sunt bune. E foarte multă aglomerație de nu atunci când vine vorba despre elevi. Asta le impune sistemul. Când îl obligi pe elevi să nu facă ceva, când îi indici care este fructul oprit, automat, fără să vrei, sau poate chiar cu bună voință, în drum spre a pune mâna pe acel fruct oprit. Mai este un aspect. Sistemul de învățământ care cred că toată lumea cred că e de acord, este într-un regres evident în România, le-a oferit o instabilitate crasă în ultima perioadă. Celor mici nu le-au venit abecedarele, se termină luna februarie, școala a început în septembrie. Alocațiile sunt plătite când sunt plătite, cu unele cu întârziere și oricum sunt într-un cuantum infim. Ne facem naibii de râs în Europa. Deci sunt foarte multe aspecte care duc spre această instabilitate. Să nu mai vorbim despre faptul că pentru elevii de astăzi, sistemul de învățământ este un fel de amfibie. Li se arată de fiecare dată cu altă culoare. Un fel de cameleon, amfibie și amfibie, că îi trece și prin apă și pe uscat. Dar cameleonul ăsta li se arată de fiecare dată cu altă culoare. Ei nu mai înțeleg mare lucru din toate aceste schimbări care au apărut în ultima perioadă în sistemul de învățământ și încearcă să se adapteze. Poate că tocmai această încercare a elevilor români de astăzi de a se adapta îi face să privească mai mult spre tehnologie, mai mult spre nou, mai mult spre posibilitățile care li se oferă după ce termină școala și, din păcate, pe foarte mulți am auzit că abia așteaptă să termine școala ca să plece odată din România. Nu trebuie criticați elevii din ziua de astăzi, pentru că majoritatea elevilor români sunt oameni cu care să ne mândrim, deși vorbesc de majoritate. Că mai există unii care înjură, că n-au bunul simț să oprească telefonul când le spune profesorul, că nu sunt majoritate. Deci aceștia sunt excepțiile, dacă vreți, excepțiile care confirmă regula. Aceia care critică elevii din ziua de astăzi scapă din vedere poate cel mai important lucru pe care ar trebui să-l aibă în vedere atunci când își expun o opinie sau alta despre elevii români. Elevii români au totuși o calitate esențială. Sunt inteligenți, ca românii în general, inventivi, se adaptează foarte repede. Din această perspectivă, trebuie să vedem și noi, sau ar fi bine să fie priviți și elevii din România. Să nu mai privim elevii doar ca pe o paria a societății, așa cum fac, din păcate, mulți din generațiile cu experiență. Vor fi foarte multe de spus despre elevii din România și vom mai avea ocazia să vorbim despre elevii români.
Dar un rol esențial în ceea ce înseamnă elevul român din ziua de astăzi îl joacă și părintele. Iar atunci când vorbim despre părinți care dacă îi dau 10, 20, 100 de lei să aibă de buzunar în ziua respectivă, consideră că și-a făcut datoria de părinte și că băiatul sau fata, băiatul lui e pregătit pentru școală, atunci se înșală. Dar poate că și acel elev găsește resursele în interiorul lui și nu neapărat în exemplul părinților pentru a se adapta la ceea ce știe că va vrea să facă în viață. Sunt foarte multe perspective din care putem să privim această tagmă a elevilor din România. Mi-am propus să privim din perspectiva optimistă și am încredere, nu cum spun unii că dacă ăștia sunt elevii din ziua de astăzi, vai de capul nostru cine ne va plăti pensia, am încredere că tinerii elevi din ziua de astăzi au calitatea aceasta pe care foarte mulți dintre aceia care îi critică o neglijează. Inteligență. Mai devreme sau mai târziu, inteligența iese la iveală și elevul român are inteligență. Din punctul meu de vedere, este clar lucrul ăsta. Oricât de mult scandal ar face ei în mijloacele de transport în comun, oricâte glume ar face prin barurile unde mai filesc și oricât de tare ar vorbi la ore câteodată. Astea sunt excepțiile. Una peste alta, hai să fim mândri de elevii noștri și poate că dacă vom fi mândri de ei, vom avea și mai multe satisfacții. Eu așa cred.